întinde pe 22 de kilometri. Adela a fost prea încântat. O să ai mașină numai că atunci când ești într-un loc nou. Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meseriei lor. Bine ați venit la Dansatori prin lume! Cred că unul dintre lucrurile care ne place cel mai mult la această perioadă în Mexic este faptul că avem timp să ne trăim diminețile fără grabă. Chiar dacă astăzi urmează să plecăm într-o excursie, încercăm să nu ne mai grăbim ca înainte. Cred că Mexicul ne-a făcut să trăim puțin mai relaxat. Și suntem gata să mergem în Cancun. Să vedem cum va fi. De când am ajuns în Mexic, Cancun este unul dintre locurile despre care auzim cel mai des. Așa că suntem foarte curioși să vedem dacă este chiar așa de spectaculos. Beach Delfin. Cancun. Sunt 65 de kilometri până în Cancun, o să facem undeva la 55 de minute. Drumul dintre Playa del Carmen și Cancun este unul dintre cele mai importante din această zonă a Mexicului și sincer ne așteptam să fie mult mai aglomerat. Pe tot parcursul ai câte două benzi pe sens, iar drumul este surprinzător de bun și foarte ușor de parcurs. În plus, pe măsură ce te apropii de zona hotelieră, totul devine mai mare, mai turistic și mult mai animat decât în Playa del Carmen. Și am ajuns în Cancun, suntem la începutul zonei hoteliere. Zona hotelieră este o fâșie ce se întinde pe 22 de kilometri și are forma cifrei 7 între Marea Caraibelor, aceasta din spate cu apă turcoaz și nisip alb, și pe partea cealaltă este Laguna Niciupete. Este o zonă super turistică cu hoteluri numai all inclusiv. O să mergem să descoperim, să vedem cum arată zona aceasta hotelieră de aici. Hai la explorat! Pe măsură ce înaintăm prin zona hotelieră, începem să înțelegem de ce atât de mulți oameni aleg Cancunul pentru vacanțe. Hoteluri uriașe, resorturi de lux, beach club-uri și multă agitație. Totul pare construit special pentru atmosfera aceea de vacanță continuă. Zona hotelieră este enormă, așa că sincer nu prea ai cum să o descoperi la pas într-o singură zi. Tocmai de aceea am ales să mergem cu mașina și să explorăm cât mai mult din oraș. La capătul zonei hoteliere am întors mașina și am mers din nou pe același drum, doar ca să putem filma și zona lagunei. E frumos să ai mașină numai că atunci când ești într-un loc nou și habar n-ai de oraș, nu o să știi unde sunt locurile de parcare. Așa că ne-am oprit pe margine să mâncăm niște tacos. Restaurantul unde am oprit se numește Mr. Tacos, unde sincer ne imaginam deja că o să primim ceva super condimentat și foarte spicy, exact cum vezi peste tot când oamenii vorbesc despre mâncarea mexicană. Ne-am așezat la masă, doar că surpriza a fost că mâncarea chiar nu este atât de condimentată pe cât ne așteptam. Cel puțin aici, în zona Quintana Roo, ni se pare că gusturile sunt mult mai soft decât ne imaginam înainte să venim în Mexic. Și sincer, burritul în sine nu avea aproape deloc condimente, nici sare, nici piper, ceea ce pentru noi a fost puțin neașteptat. În schimb, ne aduc sosurile lor tradiționale mexicane și aici începe adevărata experiență. Unele sunt ok, iar altele sunt atât de picante încât simți imediat diferența. Iar sosul pe care ne-l pune direct în farfurie arată sincer mai mult ca o ciorbă decât ca un sos mexican. Dar cred că exact asta ne place aici, faptul că aproape în fiecare zi descoperim ceva nou și ne dăm seama că multe dintre locurile pe care le credeam despre Mexic sunt complet diferite în realitate. Alexandra este mult mai curioasă decât mine când vine vorba de mâncare. Eu sunt mai atent la gusturi și la combinații, dar ea ar încerca absolut orice doar pentru experiență. Cu toate că, de cele mai multe ori, nu-i place. Pentru cei care nu știu, un burrito este practic o tortilla mare umplută cu diferite ingrediente cum ar fi carne, legume, orez sau sos și este unul dintre cele mai populare preparate mexicane.
Și am spus să mai adaug puțin sos picant, de parcă n-ar fi fost picant până acum, ca să fie totul mult mai fun. Și sincer să fiu, unul dintre miile de lucruri care îmi plac la ea este faptul că transformă orice moment simplu într-o experiență distractivă. Am terminat de mâncat. Până la urmă nu am mâncat tacos, am mâncat burrito de pui. Adin a fost prea încântat. Mie, sincer, mi-a fost foame și nu bag de vină la mâncare când mi-e foame. Acum ne-am pornit pe jos, am găsit un loc foarte bun de parcare acolo în față la restaurantul unde am mâncat și era pe gratis. Și ne-am pornit pe jos 15 minute până la Playa Caracol, să mergem să ne și bronzăm puțin în Cancun, de ce nu? Așa că acum ne-am pornit la drum spre plajă. Peste tot în jur sunt palmieri, copaci tropicali și hoteluri uriașe. La un moment dat vedem chiar și o iguană și sincer, cred că încă nu ne-am obișnuit complet cu faptul că aici poți vedea așa ceva la fiecare pas. Pe măsură ce mergem mai departe, începem să vedem resorturi din ce în ce mai impresionante. Rio Palace, de exemplu, este absolut uriaș și arată exact ca genul acela de hotel pe care îl vezi în reclame. Sincer, începem să înțelegem tot mai bine de ce atât de mulți turiști aleg Cancunul. Totul este foarte bine organizat, foarte animat și ai constant senzația aceea că ești într-un loc făcut special pentru vacanțe. Iar faptul că mergem pur și simplu pe jos, fără grabă și fără un plan foarte strict, ne face să ne bucurăm și mai mult de tot ceea ce vedem în jur. Sincer, este atât de cald încât nu mai avem deloc răbdare să ajungem la plaja Caracol, așa că în momentul în care găsim prima intrare publică spre plajă, pur și simplu intrăm. Și avem primul moment acela de wow. Apa este incredibil de turcoaz, nisipul alb, iar plaja arată perfect. Am ajuns pe plajă, paradisul mexican din Cancun. Sincer, arată mult mai bine decât m-am așteptat. Da, arată foarte bine. Ceva, nu știu dacă se vede prin camera asta, dar cu ochiul liber este ceva. Mult mai bun, deci îmi amintește de Costa Maya. Da, de Costa Maya, de Georgetown, de alte insule din Caraibe. Însă ne-a uimit Cancunul. Curat, foarte curat, nisipul foarte fin. După acest moment inexplicabil de microfonie la cameră, continuăm pur și simplu să ne minunăm de locul acesta și să ne bucurăm de fiecare minut petrecut aici. Și sincer, după toate plajele pe care le-am văzut în ultima perioadă, cu foarte multe alge, exact genul acesta de loc ne dorim să vă arătăm și vouă. După câteva ore petrecute pe plajă, ne urcăm din nou în mașină și pornim spre Dolphins Beach. De data aceasta mergem de-a lungul lagunei Niciupete și avem ocazia să vedem mai bine și partea aceasta a orașului. Și bineînțeles acum vom coborî la plajă să vedem cum este apa, pentru că nisipul este extraordinar. Bate vânt destul de tare. Să ne luăm cucucii în mână și să mergem pe plajă. Și umbreluțele astea așa sunt gratuite, nu se închiriază. Vorba aceea, primul venit, primul servit. Să vedem și pe Adi. Bine spune.
Am zis să fac o plimbare de-a lungul plajei și observ că nisipul aici nu este atât de fin ca pe cealaltă plajă pe care am vizitat-o mai devreme, cu toate acestea îmi place că este foarte curat. Aici observăm și câteva alge, însă nu se compară cu alte locuri pe care le-am văzut în ultima perioadă. Astăzi marea este mai agitată și sunt valuri destul de mari, motiv pentru care salvamarii scot steagul roșu și nu recomandă intrarea în apă. Dar chiar și așa, locul acesta arată spectaculos. Și aventura noastră în Cancun a luat sfârșit. Ne întoarcem înapoi în Playa del Carmen. Am străbătut fâșia aceasta îngustă, zona hotelieră astăzi, cei 22 de kilometri cu mașina. Ne-am oprit la plaje, ne-am oprit la plaja aceasta din spatele nostru, care se numește Dolphin Beach, și ne-am oprit la plaja Caracol, care a fost foarte frumoasă, nisip foarte fin și apă foarte turcoază. Impresionant de frumos. Da, este mult mai dezvoltată partea aceasta decât Playa del Carmen, însă totuși este partea hotelieră, cu foarte multe hoteluri de lux. 5 stele, rui, am văzut 3. Deci undeva era de așteptat să fie atât de dezvoltat. Ne întoarcem acum în Playa del Carmen și sperăm să ne întoarcem aici cât de curând. Sperăm că v-a plăcut și să ne vedem în următorul video!